Bine v-am găsit, dragilor din zodia Săgetător, oriunde v-ați afla. Azi voi face ultima lectură pentru ultima perioadă a lunii ianuarie, mai precis perioada cuprinsă între 26 până pe 31 ianuarie 2026. Așa că, dragii mei, toți cei care aveți Soarele, Luna, Venus, Ascendentul în zodia Săgetător, această lectură este de asemenea și pentru voi, cu următoarea precizare, că este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Haideți să vedem ce este important de știut pentru voi, dragilor din Săgetător, în această ultimă săptămână de ianuarie, cuprinsă între 26-31. Ce este important de știut pentru dragii mei și dragele mele din Săgetător în săptămâna 26-31 ianuarie. Ceva care vă aveți senzația că există cineva în jurul vostru, posibil un amic, posibil o persoană foarte apropiată vouă, care vă cam ține să bateți pasul pe loc sau care vă, cum să spun eu, stagnați și chiar posibil să vă dea și o stare de stres destul de supărătoare. Poate să fie o persoană sau poate să fie o situație care, din păcate, stagnează și nu merge în direcția în care voi v-ați dori. Și lucrul ăsta vă face să fiți un pic agitați. E posibil ca unii dintre voi să aveți ceva probleme de sănătate care să vă împiedice să mergeți înainte sau să vă împiedice să obțineți o anumită stabilitate, vă împiedică să realizați ceva. Dar în mare parte are legătură cu ceva de suflet al vostru, o situație ori de suflet, ori cu o persoană de suflet, care poate ați crezut că vă ajută să obțineți ceva la nivel profesional, poate, sau să faceți ca lucrurile să se așeze. De asemenea, mai putem vorbi și de o perioadă pe care ați traversat-o ultimamente, o perioadă destul de plină de și anumite frustrări posibile, anumite stări nervoase, anumite supărări, care chiar dacă nu au o mare anvergură, totuși sunt destul de supărătoare. Cum de asemenea putem vorbi și de anumite îndoieli, temeri vis-a-vis de ceva stabil, ceva care voi vă doriți să fie stabil și care poate avea legătură, așa cum am mai spus, ori de un proiect de suflet, ori de o persoană destul de apropiată vouă. Bun. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Săgetător în săptămâna 26-31 ianuarie.
Da, se pare că și tarotul, mai mult sau mai puțin, are cam aceeași energie. Deci, dragii mei, această săptămână pentru voi poate vei aduce o șansă, o oportunitate, ceva care vi se deschide, mai ales dacă vorbim de planul ăsta al muncii sau de planul material, care sunt într-o strânsă legătură. Asta ce îmi spune? Îmi spune că, nu știu, ori pentru unii dintre voi deveniți oarecum, aveți o atitudine un pic mai practică. Cumva vreți să începeți un proiect sau ceva nou, dar cu mai mult realism. Încercați să căutați acele lucruri care într-adevăr au ceva solid, au o bază solidă pentru viitor. E posibil ca această săptămână să aveți parte de o întâlnire cu cineva, așa cum bine vedem aici cu câinele, care totuși apare cu această atitudine oarecum corectă, da? Pentru ceva care cel puțin de moment pare să fie de durată. Pare să fie de durată. Dar vine cu o lentoare, așa cum bine vedem. Vine cu o... E ca și cum ți s-ar atârna ceva de picioare și nu te poți mișca, nu poți alerga. Trebuie să o iei pas cu pas. Voi veți lăsa în urmă în această săptămână o anumită indiferență. Veți lăsa în urmă acea lipsă de motivație pe care ați avut-o până acum. Indiferența o veți lăsa în urmă. Faptul că cumva vreți să schimbați la modul propriu, la modul practic, așa cum bine am văzut și cu asul de monede, ceva în viața voastră. Și lăsați această indiferență, acest nu îmi pasă sau o tristețe care va apăsa la un moment dat, veți încerca să o lăsați în urmă în această săptămână. Este adevărat, dacă ar fi să tragem o concluzie per general al acestei săptămâni, nu este o săptămână foarte activă sau cu evenimente foarte wow, care să vă pună în mișcare. De ce? Pentru că avem și un arcan major, avem spânzuratul, care îmi vorbește despre un autoblocaj. Îmi vorbește despre acea idee, domne, nu mai iau lucrurile decât la suprafață, vreau să le profundizez, vreau să văd exact despre ce este vorba. Vreți să le vedeți dintr-o altă perspectivă. Și e ca și cum te duci într-un magazin și sunt pe un anumit raion o grămadă de produse, tu cauți, poate în particular unul singur, și de multe ori, fiind foarte aproape de locul în care ele sunt expuse, să nu-l vezi, dar dacă te îndepărtezi, e de ajuns un pas sau doi, să-l vizualizezi din ansamblu, vei găsi ceea ce cauți. Și cu siguranță multora dintre noi ni s-a întâmplat acest lucru. Cam așa o să fiți și voi în această săptămână. Nu veți acționa deocamdată, veți încerca să vă canalizați energia prin a observa de fapt care sunt situațiile, indiferent de ce aspect al vieții vorbim, că vorbim de cel profesional, că vorbim de cel material sau sentimental. Nu vă veți mai grăbi. Treceți, ca să zic așa, de la starea de nepăsare, de indiferență, de nu îmi pasă, la starea de știu cum să abordez lucrurile. Acum, și asta pentru că nu vreți să vă mai asumați riscuri fără să știți pe ce vi le asumați. Ceea ce, din punctul meu de vedere, nu este nimic rău.
Haideți să vedem acum din punct de vedere, să le luăm așa, rând pe rând, din punct de vedere profesional. Din punct de vedere profesional, într-adevăr, putem spune că vine o mișcare destul de promițătoare sau că vine posibilitatea unei avansări, poate, la locul actual de muncă. Sau poate că vine vestea că, uite, poți obține un job cu activitate cu totul și cu totul nouă. Dar, logic, fiind o activitate cu totul și cu totul nouă, implică, nu, ceva în plus, ca voi să deprindeți foarte bine respectiva activitate, da? Lucru care face ca este o șansă, o oportunitate pe care e posibil să o mai fi avut cu ceva timp în urmă și să nu-i fi dat importanță. Și așa cum am mai spus, atitudinea voastră de cumva nu mă interesează, las lucrurile așa, asta va rămâne în urmă. Această atitudine se schimbă și pe plan profesional și spânzuratul vine și el la rândul său cu o conștientizare a unor, să zic așa, sacrificii pe care voi le faceți chiar și la locul de muncă, în propria voastră afacere, și este mai mult o introspecție, aș spune, vis-a-vis de unde ar trebui să vă sacrificați cu adevărat sau să depuneți foarte mult efort și interes și unde ar trebui să fiți poate mai, să nu vă implicați atât de mult. De asta spun că este oarecum o decizie de stagnare, așa cum vedem și cu Ancora, dar cumva ceva voit. E adevărat, nu o să vă fie ușor, așa cum bine vedem și cu șoricei aici. Da, nu o să fie foarte ușor, dar cumva parcă este și necesar. Este nevoie de multă răbdare în această săptămână și asta nu înseamnă că trebuie să lăsați lucrurile să se rezolve de la sine, pentru că lucrul ăsta e posibil să nu se întâmple. Dar cel puțin o să vă ajute să vedeți exact care oferte sunt bune pentru voi, care nu. Cert este că ați ieșit din această stare de indiferență. Eu cred că asta este esența și cel mai important lucru. Dacă vorbim de bănuți, la bănuți sunt șanse în această săptămână să rezolvați posibil anumite situații printr-o idee. Printr-o idee foarte bună, care chiar dacă nu dă rezultate în această săptămână, sunt șanse mari în funcție de evoluția voastră să dea șanse în viitorul apropiat. Dar, într-adevăr, este o idee practică care vă poate scoate din, cum să spun eu, din acele întâmplări din trecutul recent în care poate, nu știu, v-ați luat după unii, după alții sau ați văzut anumite șanse de a face bani, dar cumva, știi cum e, tot pățitul e priceput. V-ați dat seama că nu toate aceste oferte, nu toate aceste idei posibile de a face bănuți sunt lapte și miere și că toate trebuie să fii foarte, foarte selectiv. Dar această săptămână pentru voi pe planul material, pe planul financiar, vine cu această stare de atenție, de a prioritiza banii, a economisi, chiar dacă e posibil să vă apară tot felul de cheltuieli care nu erau plănuite, totuși nu știu de ce, dar cred că aceste cheltuieli neplănuite să fie legate de un sprijin pentru cineva, orică e prieten bun, orică e pentru cineva. Și are și o conotație un pic ușor karmică, de lecție învățată pe planul ăsta al banilor. Cred că e ca o trezire, aș spune, această săptămână pentru voi, cam pe toate planurile, dar în special dat fiindcă avem, nu, exact chiar pe toate planurile, lipsesc exact bâtele care ne indică acțiunea, determinarea de a acționa, voința puternică de a acționa.
avem cupe, avem monede și îl avem și pe spânzuratul, da? Care în cărțile de tarot e guvernat de către Neptun. Neptun, care e o planetă, lăsând la o parte că e o planetă iluzorie a viselor, a intuiției, este, să știți că este o săptămână în care, la modul general, ar trebui să fiți un pic mai atenți la ce vă spune intuiția. Da? La ce vă spune acest sentiment, aș putea să zic, care nu are legătură cu raționalul, sau raționalul nu își permite să intervină în ceea ce spune intuiția, pentru că este ceva ce se simte. Dar, lăsând la o parte toate aceste lucruri, așa cum am mai spus, Neptun cumva vine și spune, știi, este o săptămână în care visele vor avea o altă conotație, visele de noapte vor avea o altă conotație, iar voi vă veți conecta mult mai bine, veți fi destul de sensibil și vă veți conecta mult mai bine cu voi înșivă și veți realiza că sunt anumite lucruri, sunt anumite structuri care trebuie gândite foarte bine și văzute într-o viziune practică. Nu acționăm brusc, gândim la modul totuși practic, văzând realitatea din jur sau ținând cont de realitatea din jur. Nu este o săptămână foarte bună pentru a lua decizii, indiferent de ce aspect al vieții vorbim. Asta pot să vă spun cu certitudine. Dacă chiar aveți de luat decizii foarte importante, mie asta îmi spun cărțile, bine ar fi încercați să le amânați pentru următoarea perioadă, când lucrurile, cu siguranță, energiile se vor clarifica mai mult, pentru că cumva nu sunteți în această ipostază foarte clară. Mergem mai departe pe partea sentimentală. Pe partea sentimentală aș spune că cei care sunteți într-o relație, conexiunea poate fi destul de bună în relație. Există niște, cum să spun eu, există o siguranță care a început să se clatine totuși în unii dintre voi. Și aceea că poate până nu de mult gândeați, domne, deja sunt cu o persoană, poate de multă vreme, și aveai o anumită siguranță ca și cum nu mai trebuie nimic făcut, pentru că ai acea persoană lângă tine și cu asta basta. Și nu mai trebuie făcut absolut nimic. Lucrul ăsta va rămâne în urmă, acest mod de a gândi. Va rămâne în urmă și este posibil ca unul dintre voi să fie atent decât la necesitățile proprii și nu neapărat la celălalt. Iar acest mod de gândire se pare că rămâne în urmă. Această săptămână, pentru cei care sunteți într-o relație, aș spune că relația poate fi pe o linie moartă, așa, în care totul parcă este blocat. Am putea vorbi mai ales de acele relații ambigue care acum e bine, azi ne despărțim, mâine ne împăcăm. E un du-te vino o relație în care nimic nu merge fluent, ca să zic așa. Dar probabil că unul dintre voi, dragilor, nu se poate conforma decât cu ce are. E ca și cum ai zice, unul din doi face sacrificii mari, de multe ori renunțând la propria voință. Și asta, știți cum e, că asta ține un timp, până când iese la suprafață. Așa că este o săptămână în care mulți dintre voi veți realiza lucruri importante, schimbări importante, poate în modul vostru de a gândi, în principiile pe care le aveți și în ceea ce voi ați acceptat până acum și nu mai vreți poate să acceptați. Pentru că aici acesta este esența și cred eu cel mai important lucru. Conștientizarea că
Chiar dacă vi se oferă șansa unei schimbări importante în viața voastră, contează foarte mult ce faceți voi cu această ușă care se deschide către nou. Haideți să vedem și ce spirit animal vă însoțește în această săptămână, dragilor, din Săgetător, în săptămâna 26-31 ianuarie. Răbdare, dragilor, exact cum bine am văzut, răbdare. Creează-ți un loc în natură, liniștit, și haideți, ca să nu vi-l citesc fix așa, motama cum scrie aici, să fac traducerea fix așa, ia să vedem. Da. Bun. Deci, dragilor, cu siguranță mulți dintre voi aveți, mai ales voi care sunteți supranumiți aventurerii zodiacului, da? Curioșii zodiacului, cu siguranță aveți un loc care pe voi simțiți că vă încarcă, că este o bancă într-un parc, că este, nu știu, într-un loc dintr-o pădure, un loc din natură. Dar nu contează că e munte, că e mare, că e lac, că e râu, că e parc, un loc în care voi vă puteți reculege și unde voi puteți să vă reîncărcați bateriile. Mergeți în acel loc, stați un timp singuri pentru a vă regăsi echilibru. Mai departe îmi spune, pășiți cu mai multă încredere către ceea ce voi vă doriți cu adevărat. Și aici lucrul ăsta se vede. Și cărțile mi-l arată, faptul că nu mai vreți să mergeți decât pe vorbe. Vreți să mergeți pe ceva practic. Dar răbdarea o să-ți aducă mari recompense. Răbdarea este esențială pentru voi în această săptămână, indiferent de ce anume vorbim. Deja energia întregii lecturi ne vorbește de această răbdare, atât de importantă și de reîncărcarea bateriilor. Acum, cam atât am avut pentru voi, dragilor, și e adevărat, nu este o săptămână wow, dar eu, sincer să fiu, mă bucur că am fost împreună și sper din toată inima că această lectură să vă aducă acea claritate, acea ghidare de care poate fiecare aveți nevoie, iar până la următoarea noastră revedere, eu vă doresc tot binele din lume, să aveți totuși o săptămână minunată și să fiți înconjurați de foarte multă pace, de mult echilibru, dar și de multă iubire.